Da, mă, dar stați în 5 minute că vin și eu. Imediat. Хорошо, все будет хорошо. Я девки загуляю, ой, загуляю. Труба! Ei, tu! Da, tu! Te-ai săturat să nu ajungi niciodată la timp la locul de întâlnire? Te-ai săturat ca toți prietenii să râdă de tine pentru că ești un întârziat? Nu mai ai timp de nimic pentru că nu ești în stare să-ți legi șireturile rapid? Ei bine, Zipoleg te ajută. Simplu și ușor, rapid și eficient. Zipoleg vine în ajutorul tău. Printr-o simplă apăsare a butonului, șireturile se leagă automat în mai puțin de o fracțiune de secundă. La uimitorul preț de doar 99,99 roni, Zipoleg se găsește la orice magazin mixt din cartier. Așa că nu mai pierde timpul legându-ți șireturile. Fii deștept, fii practic, folosește Zipoleg și viața ta devine mai ușoară. Mulțumesc, Zipoleg. Zipoleg, pentru o viață mai ușoară.